privesc prin tot ce este anotimp și te iubesc prin zâmbetul lunatec. Mă pierd definitiv prin al clepsidrei timp, frumoasa mea cu chip văratec. Eu te iubesc. Îmi ești atât de dragă și vreau să știi că am să pierd subit dacă sărutul-ți dulce ca o fragă nu va fi pe veci al meu mormânt. Chiar dacă ars voi fi pe al iubirii jar, te voi iubi frumoasa mea de trandafir și am să-ți gust petalați iar și iar, chiar de voi fi prin viață-ți musafir. Nu pot să neg că te iubesc atât de interzis, frumoasa mea din praf de stele, căci condamnat de tot ce este scris, te voi iubi până la stele și dincolo de ele. Eu te iubesc, cum ți-am mai spus, și în tot ce ți este trup m-aș pierde, căci mi-aș dori când voi ajunge la apus să mă săruți cu trupul tău de zână verde.